Eu sunt Andreea și azi o să jucăm un mic joc numit Skyward. O secundă. Este un joc destul de drăguț, adică am jucat foarte puțin înainte să fac videoclipul, dar foarte, foarte puțin, 1 minut, 2, ca să văd cam despre ce e jocul. Ok, Classic Mode. Deci, apăsăm pe ecran atunci când cercul care se învârte este înăuntru, adică pe ceva. Și dacă el e afară, nu apăsăm, ok? Ok. Și trebuie să ne grăbim pentru că cercul se face din ce în ce mai mic. Oh. Perfect. Oh, am vrut să apăs mai încolo, dar... Nu! Lol. Am încercat să fac repede. Oh my god. Pare mai greu decât... Este mai greu decât pare. Nu! Nu! Lol. Ok. Nu. Sincer, credeți-mă, când am văzut prima oară ce trebuie să fac, eu apăsam când cercul era afară. Că nu înțelegeam ce trebuie să fac, adică... Trebuie să apăs când cercul îmi invadează spațiul, ceva de genul ăsta eram. Și... E foarte nașpa senzația când nu știi ce trebuie să faci în joc. Ok. Și când jocul mai ales e greu. Adică e foarte greu. Ok. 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 No! No! Congratulations, you have unlocked a new pattern. Reactor score 20 to unlock a new pattern. Okay. Congratulations, you have unlocked a new pattern. Gil Tony's score 30 to unlock a new pattern. Okay. Congratulations, you have unlocked a new pattern. Alleyway, score 40 to unlock a new pattern. No! Okay.
Deci, mapele văd că se schimbă, adică nu e aceeași mereu. Ah! Au! În mijloc, acolo. Deci, nu știu de ce mi se pare, dar e ceva gen Monument Valley. Nu. Nu știu de ce mi se pare, pentru că mapele sunt genul ăla, adică mai ciudate și unele chiar au iluzii. Adică nu sunt niște mape normale. Nu, am apăsat de 2 ori. LOL. Nu. Mă enervează direcția asta. Ok. M-am prins. 11. Nu. No! Oh my gosh. Op. Tu-ți bagi joc de mine. Nu! Nu! Oh my god, pare simplă. Hai să vedem. Op. Ok. No! Ăștia care au făcut jocul își bat joc de mine. Se pare că e de la Ketchup. Wow! Ok. Nu! Ok, nu! Nu! Ok. Oh my god! A fost greu. După asta o să încerc ăla, modul greu. Nu știu cum se cheamă. Dar veți vedea. Și eu o să văd, pentru că nici eu nu mai știu cum se cheamă. Dar presupun că e mai greu. Ok. No! Ok. Hardcore. In hardcore mode, the game is constantly accelerating and you have only one minute to watch out. Ok, muzica. Muzica asta e ciudată.
și jocul! No! What? E ce mult mai rapid! Muzică. What? Deci e super hard. E foarte ciudat. Haideți să-l facem pe ăsta clasic. Îmi place mai mult și muzica. Nu mă sperie, ca să zic așa. Adică să mă facă să mă grăbesc și să greșesc. Asta e și mai simplu. Da. Ok. No. Muzică liniștitoare. Și acum ar fi fost tare să înceapă un rock, așa, ceva. Să tresari. Pentru că e un joc, nu trebuie să te relaxezi. Da. Op, op, op. Op, op. Op, op. Op, op. Op. No, 29! Deci trebuie să facem cel puțin 40 ca să ne dea o nouă surpriză de aia. Să vedem ce să ne dea. Ok, haideți să ne chinuim. Ok? Hai că e bine. Ok. Asta e una din cele mai grele, sincer. Așa mi se pare mie. Bine, mie mi se pare grele toate, pentru că sunt praf la jocul ăsta și de-aia, când ești praf la ceva, ți se pare mult mai greu decât uneia care se descurcă bine, mai ales la jocuri. Pentru că la jocuri, eu asta cred că e chestia, să înveți să le joci și chiar să faci concursuri cu alții care joacă cel mai bine, ok? Nu. No. Are you kidding me? Lol. Okay. Whoop. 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 No! Dracu, nu! Oh my god!
față trebuie să facem scorul cel puțin 40. Ca să primim nu știu ce. Ok? Da? Așa. Wow. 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 Serios, și cu melcul mă încurc. Ok. Când cu melcul, dacă ai putea avea melc pentru o perioadă mai lungă, adică nu decât pe partea aia care oricum te dai fără probleme, e foarte enervant când ai nevoie altundeva de melc, ți-l dă tocmai acolo unde cine Dumnezeu are nevoie. Până și eu, credeți-mă, n-am nevoie. Uite aici n-am nevoie. Ah. Aici cine Dumnezeu are nevoie? Mai mă încurcă acolo unde n-am nevoie, melcul. Oh, yeah. Ok. Ok. Hop, hop, hop. Hop. Cel mai enervante mi se par fulgerele alea care îți dau viteză. Adică, într-un fel, nu îți dau viteză, alea sunt rele. Pentru că te încurcă. Urcă-te mai repede. 39! Nu. Oh, deci vedeți, cu cât fac eu una, alea care dispar se duc acolo. Și chiar sub forma altuia, chiar se poate să se ducă mai multe. Așa presupun. În fine. Haide! No! No! Whoop, whoop. Wow, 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 wow. No. Whoop, whoop. Lol. Fuck me, am greșit la aia. Ok. Haide. Ah. Haide, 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 haide. Nu. Așa. Tu-ți bagi de mine. Haide. Să-i dăm drum. Nu! În fine, cred că aici se termină videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare cu un alt episod.